Coțat pe o mașină de gunoi a făcut senzație în Canada. Animalul a fost observat de trecători în centrul orașului Vancouver. Șoferul nu și-a dat seama ce încărcătură are decât după ce oamenii l-au atenționat să oprească. For the bare necessities, the simple bare necessities. Forget about your worries and your strife. I mean the bare necessities are Mother Nature's recipes that bring the bare necessities of life. 30 de minute s-a plimbat ursul cocoțat pe mașina de gunoi a orașului Vancouver până când un trecător l-a observat. The gentleman across the street came out screaming, "There's a bear, there's a bear!" So it took me and Rob by surprise for sure. He lifted up the dumpster, and suddenly, when the doors opened from the dumpster, a bear hopped out. În cele din urmă au fost chemați și reprezentanții ai protecției animalelor. Aceștia au tranquilizat ursul. Cel mai curajos dintre angajații Serviciului de Intervenție pentru Animale a urcat chiar lângă urs și l-a mângâiat. Animalul a adormit imediat și a fost ridicat cu ajutorul unei prelate. Autoritățile l-au dus apoi în zona rurală din nordul orașului, unde i-au dat drumul.